Bine am regăsit la știrile ProTV. Se pare că astăzi am avut o victimă făcută într-un magazin. Dar care este acel om? După cum am auzit eu, a fost o vedetă? Din păcate, acela a fost Gaming Teton. Și cam... cred că cum a fost atacat? Genul a fost atacat frontal cu un cuțit. Dom'le, în ce lume mai trăim și noi, dar într-un magazin? Dar unde altundeva? Unde altundeva decât într-un magazin? A fost nu știu ce violator, nu știu ce pe acolo și să trezi cu un cuțit. Ok, lasă asta, dar cam este bine acum sau cum? Este destul de bine, a ajuns decât la spital cu niște înjunghieturi grave, dar după spuse... Dar după spusele ce? Dar după spusele doctorilor, a zis că practic încă o să rămână în viață. Cam atât au fost știrile, eu am fost Tom. Dar eu am fost Ben. Pa, pa, ne vedem data viitoare! Pa, pa!